punctul meu de vedere, capacitatea mea de a citi și de a cuprinde un text s-a dezvoltat mult mai bun, adică într-un mod foarte pozitiv. Pentru simplu fapt că am învățat să analizez un text, împărțindu-l în mai multe paragrafe și fiecare paragraf cuprinde mai multe propoziții. Iar împărțeam paragraful respectiv în propoziții, citeam prima propoziție, analizam cuvintele necunoscute ca să pricep ceea ce o vrut să spună autorul și ca urmare rețineam în mod logic și nu mecanic propoziția respectivă. Așa, mai are cineva o părere? Da, eu o să spun ceva. Înainte eu învățam mecanic, efectiv repetam, să spun, ca un papagal informația dintr-un text sau dintr-un paragraf și faza era că uitam foarte repede după câteva ore sau zile. Acum simt că creierul meu este implicat activ în procesul ăsta și simt cum lucrează pentru a reține informația asta și informația rămâne mult timp în memorie. Adevăr, nu cu toate detaliile, dar ideea principală rămâne și de acolo aș putea cum să dezvolt ideea mai departe. Vă uitați acum diferit la autor? Gândiți cumva vreodată, adică v-ați pus întrebarea, oare ce a vrut să spună autorul acesta? Acum, după ce am făcut totuși câteva lecții, vreo 3, v-ați gândit vreodată, oare ce a vrut să zică autorul? Da, mi-am pus această întrebare. Până acum nu am înțeles atât de bine, dar punându-mă în locul autorului, am înțeles exact ce a vrut să spună acesta. Bun. La un moment dat am început să lucrăm pe să și scriem, nu doar să analizăm. Acum, credeți că s-a schimbat capacitatea voastră de a folosi scrisul, evident, în scopul învățării? Vorbim aici de învățare. Credeți că s-a schimbat capacitatea voastră de a folosi scrisul? Îl utilizați la fel ca și înainte? Unii dintre voi, din discuții, am înțeles că ați utilizat și înainte scrisul, într-un anume fel, sigur că da, propriu fiecăreia dintre voi. Dar după ce am studiat acele texte în felul acesta, s-a schimbat capacitatea voastră de a utiliza scrisul? Pentru mine, da. Când scriu informația, scriu un text și așa mai departe, este necesar pentru mine să învăț scrisul meu. Eu am memorie vizuală și atunci când am nevoie să folosesc o informație dintr-un anumit text, îmi imaginez pagina cu care am scris eu. Țin minte felul în care am scris, cu ce culoare, dacă am scris cu majuscule sau nu. Și asta mă ajută foarte mult. Dacă este scrisul meu, dacă este un scris făcut la calculator, nu pot să-mi imaginez nimic. E foarte important pentru mine să fie scrisul meu. Atât pot să spun momentan. Bine, dar tu ai făcut asta și înainte, nu? Nu prea. Eu Nu. am făcut-o. Deci nu ai făcut, Maria? Nu, pot să spun că nu prea, foarte rar. Acum am văzut că funcționează pentru mine foarte mult și simt cum creierul meu se implică foarte mult și încearcă să memoreze, nu să memoreze, să înțeleagă informația. Exact asta vreau să te întreb, îmi cer scuze. Nu încerci acum să memorezi, deci nu încerci să memorezi în continuare totul, nu? Mai puțin. Așa, întreabă doamna Covaci. O secundă. Vă uitați și voi? Dar atunci când scrieți voi texte originale, adică creați texte, încercând să fiți ca autorii. Wow. Păi... Ați fost vreodată în postura asta? Păi, de exemplu, atunci când ni se dau anumite proiecte, totuși proiectele nu se pot copia de la tot. De exemplu, eu am o carte, nu pot să copiez toate informațiile din cartea respective. Trebuie să analizez și să iau părțile importante și părțile care pentru mine sunt ușor de explicat. De exemplu, pot să iau de pe un site anumite informații, după aia de pe o carte anumite informații și după aia să fac un text ca să aibă informațiile corecte, că nu pot să dau informații greșite, clar, și trebuie să
mă acertez faptul că da, îs corecte și după să explic colegilor sau persoanelor care mă ascultă care a fost punctul meu de vedere și ce am vrut să spun eu prin chestia respectivă. Este ceva ce ați învățat despre voi înșivă? Da? Vorbim de învățare, într-adevăr. Deci ați devenit mai bune cunoscătoare ale capacităților voastre? Și dacă ați învățat ceva despre voi înșivă, ați descoperit ceva referitor la voi, la persoana voastră, Da. la emoțiile voastre, la felul în care reacționați. Ceea ce nu știați înainte, spuneam. Da. Păi da, eu am realizat că prefer mult mai mult să lucru în echipă, pentru simplu fapt că atunci când nu înțeleg anumite chestii, îmi vine explicate, mai ales cum... Ai la cine apela, Da, am la cine apela. Ai la cine să ceri ajutorul. Da, și în cazul în care, de exemplu, eu uneori mă panichez destul de ușor și nu reușesc să mă mai concentrez pe subiectul respectiv. Iar probabil în momentul respectiv și dacă e o chestie foarte banală, eu nu știu să o rezolv. Iar dacă îs cu Alexandra sau Răzvan, pot să-i întreb pe ei ca ei să pună mâna și să-mi explice, să mă calmeze și să-mi zic că cu tare. Să te aducă înapoi la realitate și să mă la calmeze. subiectul propriu-zis, să nu te lase să te abați Da. de la el, să te îndepărtezi Și în de la plus, el. da, și în plus, mulțumită lor, am învățat faptul că ar trebui să ascult persoane, nu să vorbesc eu într-una și să nu dau faci oportunitate de a vorbi. Bun, atunci revenim. Ce v-a plăcut cel mai mult? Ce ați găsit cel mai util în activitatea aceasta pe care am făcut-o în timpul proiectului Grow? V-am spus și eu cum se numește, v-a spus și doamna Maria Covaci. Îmi plăcut foarte mult pentru că s-a început predarea asta în școală, mi s-a părut ceva wow, pentru că până acum eram în școală obișnuit mecanic. După dictare, copiați textul acesta și de restul vă ocupați voi dacă puteți. Și îmi place efectiv că din clasă nu, din clasă prind ideea. Mai trebuie să repeți și acasă. Bine, normal, acasă te mai uiți, mai tragi o privire, dar trebuie să stai acasă să înveți la sânge ca să fii pregătit pentru un test sau, nu știu, pentru o ascultare, de exemplu. Și e foarte fain că din clasă ești cu materia gata predată și înțeleasă, ce mai important, și e foarte mișto chestia asta. Și asta m-a surprins foarte, în mod plăcut, să spun, că din școală chestia asta funcționează, să spun. Te duci cu cel puțin, ieși din sala de clasă cu cel puțin câteva idei pe care nu le-ai memorat, pur și simplu au fost înțelese. Asta vrei să spui? Da, pentru că eram obișnuit, ok, după dictare și creierul nu se implica activ în învățare după dictare. Nu era niciun fel de, ca o apă de ploaie, să spun așa. Și pentru că stăm toți colegii de clasă și profesorul încearcă să ne întrebe ce ai înțeles din chestia asta, explică cu cuvintele tale ce ai înțeles. Și efectiv creierul, vrei nu vrei, se implică. Da. Și asta vreau să spun, că e foarte fain chestia asta. Ați vrea să mai completați careva? Referitor la asta, vi s-a părut ceva util în activitatea aceasta, în timpul acestor ore, care au fost, câte au fost, 3 sau 4? Da, de exemplu, mulțumită metodei respective, eu am priceput, am învățat faptul că eu atunci când învăț cu o persoană împreună, în echipă, rețin mult mai ușor. De exemplu, atunci când am fost dată de nu mă înșel testul aciditate, eu n-am fost învățată deloc acasă. Am venit la liceu și am aplicat metoda de a convorbi, de a vorbi cu colegul meu și chiar am învățat împreună și uite că am luat 10 amândoi, mulțumit acestei metode. Că am mai glumit, am mai râs, am explicat